Bă, cred că cred că e cel mai mișto grătar pe care l-am văzut vreodată. Sincer. Nu? E reușit rău de tot. Uite știu cum e lucrat, cum e... Nu știu de unde a avut băieții ăștia. Dar... E... Bine, mai trebuie pe aici câteva chestii, dar... No, dar arată ce să mai... Pă bune, eu n-am văzut un grătar mai reușit ca ăsta. Chiar arată într-un mare fel, să știi. Bă, e superb ăsta. E superb. Deci, eu n-am mai văzut grătar mai mișto ca asta, sincer zic. Cine ți l-a făcut? Cine ți l-a făcut? Bă, e frumos rău.